Bun găsit, dragi părinți, și la mulți ani! În continuarea subiectelor legate de lehuzie și recuperare postnatală, mă gândeam, în scopul de a termina sezonul 1, adică tot ce ține de partea de sarcină, m-am gândit să terminăm, practic, toată această discuție cu partea de recuperare prelungită, și anume, ce anume se întâmplă după această lehuzie de 40 de zile, în care mămica, să spunem că a trecut de partea de lohi, a învățat cât de cât să alăpteze, s-a obișnuit cu nou statut de membru al familiei a bebelușului în casă, da? Bebelușul și-a creat o oarecare rutină, ea a început să se simtă mai confortabil. Indiferent cum a născut, cred că mare parte de recuperarea fizică a avut loc deja, da, în aceste 6 săptămâni postnatale, cumva oferă timp mamei și pentru partea asta de recuperare fizică, efectiv, după naștere, indiferent cum a fost nașterea. Și acum urmează să ne gândim ce se întâmplă mai departe. Ok, s-a terminat lehuzia și apoi, da? Și apoi ce? Apoi trebuie să ne pregătim pentru reluarea vieții de dinainte. Ce înseamnă asta? Înseamnă să vedem când va fi prima menstruație, să ne reluăm viața sexuală, să facem ceva exerciții de recuperare sau de rejuvenare sau de reeducare a musculaturii perineale. Da? Deci este vorba despre faptul că dacă femeia a născut natural, totuși este nevoie de un timp mai lung de recuperare pentru a-și reveni ea cum a fost înainte. Și așa încât sunt niște subiecte foarte importante, separat de ce se întâmplă de partea de contracepție pe alăptare, da? Sau când anume ne planificăm o sarcină ulterior. Legat de subiectul când obținem o nouă sarcină după naștere, vedeți că mai la începutul sezonului, la începutul episoadelor Ioni Wellness, o să găsiți acolo câteva episoade legate exact de partea asta. Cum mă pregătesc pentru o nouă sarcină sau când să rămân din nou însărcinată, când să obțin o sarcină după nașterea naturală, după cezariană, după o pierdere, după un avort și așa mai departe. În următoarele câteva episoade o să vreau să abordăm aceste teme. De prima menstruație după naștere, reluarea vieții sexuale, reeducarea musculaturii perineale și tot ce putem face pentru a preveni posibile complicații postnatale pe termen lung, cum ar fi incontinența urinară sau prolapsul genital. Aș vrea să începem astăzi cu subiectul probabil cel mai important și cel mai mult așteptat de către dumneavoastră, pentru că am primit multe mesaje în direcția asta, și anume, cum anume facem să ne refacem musculatura planșeului pelvin, da? A musculaturii perineale după o naștere naturală. La cezariană situația asta nu intră în discuție, știți foarte bine de ce, da? Deci, deși se mai modifică pe acolo niște problemuțe, da, mai există presiune de la burtica gravidă, o mămică care este sănătoasă înainte nu are probleme după. Dar la nașterea naturală se întâmplă foarte multe fenomene și pentru a înțelege dumneavoastră aceste fenomene m-am gândit să vă fac o mică introducere sau o mică brief, așa, review, despre ce anume înseamnă această musculatură pelvină. Da? Ce înseamnă practic planșeul pelvin și care este importanța lui în statica pelvină și în susținerea organelor abdominale. Musculatura pelvină, ne referim tot ce înseamnă partea de mușchi care se află în interiorul pelvisului, da? Deci pelvisul este acel bazin osos pe care vi-l amintiți, arată ca o pâlnie, așa, iar în interiorul pâlniei și cu legări de oase și ligamente și așa mai departe, este tot ca o pâlnie, dar musculară, da? Adică în acel os se mai află încă o pâlnie de mușchi. Care este rolul acestor mușchi? Rolul mușchilor pelvini este, pe lângă să ajute la naștere, așa, este de a susține toate organele din burtă. Adică imaginați-vă dumneavoastră că organele toate din abdomen, da? Ele sunt, într-adevăr, au niște ligamente, sunt structuri care sunt ținute de alte structuri. Dar, de altfel, gravitația, dacă n-am avea mușchiul pelvin, ar face ca aceste organe să cadă gravitațional efectiv printre picioare, da? Deci, ca să nu se întâmple lucrul ăsta, există o pâlnie foarte complicată de mușchi în mai multe straturi și în mai multe forme, care au rolul de a susține toate organele din burtă, astfel încât ele să nu cadă efectiv, da? Ei bine, această pâlnie are anumite zone, niște puncte mai dure, mai puternice, cum ar fi nucleul perineului, care la femeie se află între vagin și rect. Exact, este ca un nod, ca o zonă mai tare, ca un vârf de nas, așa, da? Ca o zonă cartilaginoasă, unde este un nod, adică un loc unde se intersectează mai mulți mușchi perineali. Aia este zona cea mai importantă și cea mai dură, care nu trebuie să se rupă la naștere. Dacă se rupe nucleul perineal, după aia sunt probleme în mod cert mai departe, da? De asta epiziotomia, dacă se face pe lateral la 45 de grade și nu se taie în jos spre rect niciodată, da? Deci, practic, noi ce vrem să facem este tocmai să evităm ruptura acestui nucleu perineal, care este, ca să zic așa, esența la tot ce înseamnă mușchi pelvini, da? Deci, dacă
rădăcina sau tulpina, să zic așa, a mușchilor pervini se rupe, după aia este foarte greu de reparat înapoi. Așa încât, ceea ce vrem noi să facem este să încercăm ca, în urma unei nașteri naturale, să nu distrugem super tare acest mușchi perineal. Ei bine, mușchiul perineal acolo nu este unul singur, sunt o grămadă de mușchi, în mai multe straturi, în mai multe forme așezați. Sunt niște noțiuni de anatomie poate puțin complicate pentru populația generală, dar așa ca și idee, imaginați-vă dumneavoastră ca și cum ceva are rolul să fie atât de puternic încât să țină tot ce e mai sus să nu cadă, da? Ei bine, ce se întâmplă la o naștere naturală? Haideți să vedem puțin care este mecanismul prin care este afectat acest mușchi. Deci, noi să zicem că trecem printr-un travaliu. Travaliul nu afectează în niciun fel mușchiul perineal, da? Deci, travaliul înseamnă că uterul se contractă. Într-adevăr, el se împinge în jos, împinge și copilul cu totul, dar n-am ajuns încă la perineu și nu ne afectează chestia asta. Se dilată colul frumos, da? Copilul începe să coboare. Odată coborârea copilului, practic uterul se apasă și el mai jos, mai jos, mai jos, ca să împingă copilul afară cu totul, da? Asta duce la o întindere a unor ligamente la uter acolo, da? El se forțează să coboare cât mai jos. Dacă expulzia este foarte dificilă, atunci apare și un risc suplimentar de prolaps, adică uterul efectiv se lasă el cu totul și cade, dă să cadă prin vagin, da? Adică ajunge colul uterin până în buza perineului, ceea ce nu e normal. Normal trebuie să fie perineu, vagin și apoi col, da? Ei, dacă colul este tot apăsat și uterul nu are forță, nu are ligamente puternice, el poate cădea cu totul, gen vine cu tot cu copil la vale. Chestia asta de obicei se rezolvă ulterior, adică nu e neapărat o problemă. Dacă femeia are multe nașteri naturale, acest fenomen duce e ca un elastic care îl tragem și îl întindem de foarte multe ori. La un moment dat nu mai are aceeași forță. Deci, marele multipare, femeile care nasc de la 5 copii în sus, sunt femei predispuse la prolaps uterin sau genital per total. Da? Această problemă cu prolapsul poate să fie doar temporară, adică dacă, de exemplu, femeia a avut o expulzie foarte grea sau a fost un copil foarte mare sau a fost o naștere instrumentată, cu forceps, ventuză, diverse chestii sau ceva s-a întâmplat de a fost o naștere atipică, mult mai complicată decât normal, se poate întâmpla ca femeia și după o singură naștere să aibă prolaps. Da? Dar, de obicei, dacă nașterile sunt fiziologice, nu ne așteptăm să apară prolaps, mai ales dacă mămica este tânără când naște prima dată. Cu cât femeia naște prima dată natural la o vârstă mai înaintată și legamentele sunt de altă calitate și cu cât copilul este mai mare și eventual au fost și alte probleme, cu atât riscul de prolaps este mai mare. Da? Deci noi ce ne dorim este ca acest uter, chiar dacă coboară puțin în timpul expulziei, să și urce înapoi. Tot nu vorbim de perineu până la ora asta. Mai departe, să zicem că copilul a trecut prin col și începe să ajungă în vagin, da? Dacă este în vagin, ce înseamnă? Vaginul este un organ foarte bun. Adică, în ce sens? Este elastic, el permite să se dilate foarte tare. Chiar puteți rămâne impresionate cât de tare se poate dilata un vagin. Deci, el are o capacitate elastică absolut extraordinară. Deci, se poate dilata oricât de mare ar fi capul. Pe vagin nu le interesează cât e de mare capul fetal, da? Problema este ce se întâmplă după ce se termină vaginul și urmează, efectiv, ca bebelușul să iasă din vagin către exterior. Ei, acolo el se lovește de această pâlnie, de acest planșeu, da? Acest perineu, da? Deci este format din piele, grăsime și mușchi, da? Tot felul de structuri musculare. Bine, vase, nervi și alte chestii, dar mă refer așa ca și structură mare, deci este ca un fel de obstacol cumva în fața copilului, da? Perineu, noi îl considerăm ca fiind toată zona care participă la naștere, da? Deci, nu ne interesează neapărat anatomia, labii, alte chestii de acolo. Deci ne interesează toată structura musculară care este obstacolul din fața copilului care vrea să iasă. Da? Un perineu poate fi de foarte multe feluri. Sunt femei, de exemplu, care sunt sportive de performanță sau care fac multe sporturi, sunt active, sunt foarte fit, da? Și atunci fac foarte multe exerciții pentru mușchii perineali, fără să-și dea seama, și își structurează un perineu foarte riguros, foarte hipertrofiat, foarte puternic, foarte calitativ, să zicem, da? Care are multe alte beneficii în viață, dar la naștere, femeile care au un perineu foarte musculos, foarte gros, așa, chiar de grosimea asta, efectiv, da? Deci eu dacă vreau să văd cam cât e grosimea perineului, atâta îmi intră degetul până trec de mușchi. Deci atâta mușchi am eu la perineu. Deci chestia asta, care este și încordează, este efectiv o barieră pentru copilaj. Deci copilul ăla se chinuie acolo, nu zic că nu va ieși, va ieși la un moment dat, dar ar fi o expulzie foarte grea, foarte lungă și de multe ori copiii fac suferință fetală în situațiile astea. Deci cumva nici varianta asta hipertrofică nu e foarte bună. Variantele de femei care au un vagin ok, dar perineul foarte slab, adică femei care, să zicem, nu au avut nicio formă de activitate sportivă sau femei care
așa au moștenit ele de la mama, de la bunica. Sunt ele mai cu un colagen din ăsta mai finuț, mai, nu e așa de strong, da? Este mai elastic, mai molcuț, nu este așa foarte hipertrofic și musculatura din zona respectivă poate nu a fost antrenată foarte mult, da? Mai ales femei care, de exemplu, fac copii foarte tinere, neavând viață sexuală prea multă înainte. Adică, până la urmă, și câtă viață sexuală înainte a fost, contează, în sensul în care este un mușchi care se lucrează sau nu se lucrează. Da? Este un mușchi atrofiat sau un mușchi hipertrofiat. De exemplu, femeile care se căsătoresc virgine și rămân imediat însărcinate, mușchiul acesta de obicei este mai puțin calitativ decât la femeile care au avut o oarecare viață sexuală până la primul copil. Da? Deci există o diferență și de noțiuni de genul ăsta. Nu neapărat foarte evidentă, dar uneori contează. Da? Aceste femei care au un perineu puțin mai atrofiat, puțin mai molcuț, mai puțin structurat, da? Cumva au o naștere mai ușoară, în sensul în care atunci când trece copilul, el nu identifică perineul ca fiind un fel de obstacol. De cele mai multe ori chiar reușesc să nască destul de repede, adică expulzia nu se prelungește foarte mult. În schimb, aici partea cealaltă este reversul medaliei, sunt genul de femei care fac rupturi foarte des, adică au țesuturi mai laxe și cumva, chiar dacă expulzia este pe natural, nu este forțată deloc, așa cum simte ea să împingă, de multe ori se crapă pur și simplu pielea, țesuturile și apar rupturi, da? Varianta ideală în toată povestea asta ar fi undeva la mijloc, da? Adică niciun perineu hipertrofic foarte muscular, cum e de exemplu la femeile sportive de performanță, nici femei care au un perineu foarte, foarte atrofic, foarte slab, foarte micuț așa și atrofiat. Pentru că dacă avem o variantă intermediară, atunci și nașterea este bine, dar avem și cu ce lucra după naștere să refacem mușchiul, înțelegeți? Pentru că dacă există o atrofie prea mare, aproape toate fibrele se vor rupe și după aia femeia respectivă aproape sigur va face incontinență, urinare și așa mai departe. Deci, noi trebuie să avem cumva o variantă echilibrată. De aici, toată controversa cu exercițiile Kegel înainte de naștere, dacă ajută sau nu, da? Pentru că depinde cui le recomandăm. Dacă vorbim deja de femei care au o musculatură perineală super bine dezvoltată, exercițiile Kegel nu fac decât să-i agraveze ei problema și să îi ofere o naștere și mai grea, da? Exercițiile Kegel ar fi bune pentru o femeie care are foarte slabă musculatură perineală și poate o ajută să mai devină la normal, da? Femeile care sunt deja cu un perineu perfect, practic nici pro, nici contra n-ar fi neapărat o problemă. Nici dacă le face, nu le strică, nici nu pot să zic că le ajută în mod deosebit. Deci, practic, chestiunea asta cu exerciții Kegel prenatale este dedicată unui anumit segment de populație și de aici toate controversele, da? Pentru că toate, nu știu cum să mă explic eu acum, toate mizeriile pe care le vedeți pe internet, cum că nu știu ce, perineu se dilată ca balonul, deci corpul nu este un plastic, da? Deci corpul nu este un plastic, nu funcționează niciun fel de mecanism pe care dumneavoastră încercați să-l mulați pe un plastic, pe un balon, ca să vă arate dumneavoastră cum vi se dilată perineul fără rupturi. Deci nu există așa ceva, da? Perineul poate fi ajutat prenatal prin foarte multe forme prin care el să devină mai moale, mai elastic, mai permisiv atunci când trece copilul. Da, astea sunt lucruri care le putem face. De exemplu, anumite tipuri de masaje perineale, prenatale, da, care se fac de obicei după 34-36 de săptămâni. Sunt anumite tehnici, da, cu masaj în formă de U pe partea de perineu posterior, așa, și cu tot felul de tehnici, cu degetele mari, cu presiune, ca și cum ar veni copilul. Sunt foarte multe metode și sunt moașe sau persoane specializate care știu să facă și să ofere femeilor astfel de masaje. Inclusiv partenerul poate învăța să le facă și să le ofere partenerei lui. Este destul de greu mama cu burta foarte mare să aibă acces să-și facă astfel de masaje calitative. Ideal ar fi să fie altcineva care îi face, astfel încât să fie eficiente și să fie făcute corect. Da? Pentru că, până la urmă, dacă sunt făcute incorect, nu au niciun fel de efect. Dar, într-adevăr, sunt foarte multe lucruri care pot fi făcute prenatal. Exercițiile Kegel sunt dedicate numai anumitor femei care au un perineu foarte atrofic, lipsit de tonus foarte mare. Și atunci, creșterea tonusului prin exercițiile Kegel va favoriza nu atât nașterea, cât recuperarea de după, practic. Despre asta este vorba. Acum, haideți să vedem ce se întâmplă cu perineul la naștere, cu musculatura perineală la naștere. Deci, capul fetal, da, va pune o presiune foarte mare pe acest perineu și îl va întinde la maximul posibil. Ideal ar fi până înainte de punctul de a se rupe, da? Ideal ar fi să-l întindă cât de mult se poate, cât îi permite anatomia și fiziologia țesutului respectiv, până la momentul în care se rupe. Dacă se rupe, se rupe. Aici ține și de asistența la naștere și de toate teoriile în care crede mama, cu sau fără epizotomie, dar ideea este că, practic, este un țesut care va fi întins la maximul anatomic și fiziologic
fiziologic posibil. Da? Imaginați-vă un elastic de care tragem la maxim, fără să se rupă elasticul, dar când i-am dat drumul, ce se întâmplă cu el? Dacă l-am întins la maximul posibil, da? Ei, el nu va mai avea același tonus, va fi larg, da? Adică microfibre din interior se vor rupe. Așa încât acest mit prin care eu nu m-am rupt la naștere nu înseamnă că perineul este normal. Deci un perineu care nu s-a rupt la naștere este de multe ori un perineu mai distrus decât un perineu care a fost tăiat la naștere. Și să vă explic de ce. Pentru că atunci când întindem la maxim, da, și se rup microfibre, necesită foarte mult antrenament, foarte multă terapie, foarte multe tehnici alternative prin care respectivul mușchi să se pună cap la cap pe unde s-a rupt pe acolo prin interior. Adică tonusul mușchiului respectiv va fi distrus, practic, o vreme, în funcție de cât de multe terapii va face femeia și cât de multe investiții de timp și de bani de obicei va face în acele tipuri de exerciții sau de terapii alternative sau de chirurgie pentru a-și reface mușchiul cum a fost. Dacă se face epiziotomie, și de aici sunt toate controversele astea, nu se rupe nimic pentru că se taie pe fibră normală și se coase înapoi pe fibră normală. Cel mult este un singur loc unde trebuie să se refacă fibra. Dar în rest, mușchiul nu este rupt. Deci înțelegeți diferența? Deci este ca și cum eu am un elastic și l-am tăiat în două și după aia când îl cos, este la fel de strâns. Corect? Iar dacă am un elastic pe care l-am întins la maxim până s-a rupt fibrele din el aparent întreg este, dar când îi dau drumul, este dublu la lungime. Da? Și așa, lax, deci nu are forță să se strângă înapoi, nu mai are fibrele întregi. Da? Aici este diferența și aici nu vrea lumea să înțeleagă importanța epiziotomiei și de ce se face doar femeilor care au risc de ruptură și atât. Deci nu trebuie făcută la toată lumea. Dar la femeile care au risc să se rupă fibrele astea și efectiv este un cap imens și un perineu foarte strâns, acolo, în mod cert, ori se vor rupe microfibre, ori se va rupe la propriu țesutul în multe bucăți după ce s-au distrus microfibrele. Adică a trecut de punctul de înaltă rezistență și gata. Cam atât a fost, da? Deci, esența la toată povestea asta este ca dumneavoastră să înțelegeți importanța integrității funcționale a mușchiului perineal. Deci nu e normal ca să arate el integru, că ce să zic, n-am rupturi, n-am fisuri. Asta nu este un succes. Asta este un succes că nu s-au pus fire. Asta e singurul succes. Succesul o să-l vedem ulterior, când mămica o să ne povestească dacă se scapă pe ea sau nu, dacă are prolaps sau nu, dacă viața sexuală mai este cum a fost. În asta constă succesul unei nașteri cu perineu integru. Da? Deci nu este ambiția de a nu tăia nimic sau de a nu coase nimic la o naștere. Ambiția este de a recupera structura și funcția unui organ care a fost folosit la naștere. De exemplu, uterul, ne dorim să fie cum a fost, ca să mai putem face și un alt copil. Așa și perineul. Avem nevoie de perineu ca să ne susțină statica pelvină, să nu avem prolaps, să nu avem incontinență, da? Pentru că să nu uităm că sunt femei, cum sunt mamele și bunicile noastre și dacă întrebați cel puțin una dintre dumneavoastră, cunoașteți o femeie care după naștere a rămas cu incontinență urinară sau fecală, sau amândouă, pe viață. Da? Deci este vorba strict de aceste chestii. Pentru că era o modă mai de mult să scoatem perineul integru la primipare și se întâmpla lucrul ăsta și nu era rău. Nu era rău, aparent, femeia, vai ce bine că nu m-a tăiat nimeni. Partea proastă este ce s-a întâmplat, că pentru că pe termen lung, femeia respectivă și-a stricat calitatea vieții. Pe termen foarte lung, pentru că terapii foarte multe nu se făceau atunci și au rămas și la vârsta asta, da? În menopauză, postmenopauză, acușica, da? Cu o incontinență urinară de efort foarte deranjantă. Imaginați-vă dumneavoastră ce înseamnă la fiecare râs, la fiecare strănut, la fiecare efort, poate a urcat 2 scări mai repede sau s-a speriat sau ceva, să se scape pe ea. Da? O dată de 2 ori poate e distractiv, dar când femeile astea evită să mai bea apă când pleacă de acasă ca să nu se scape pe ele pe drum sau, Doamne ferește, au probleme și cu partea de incontinență fecală, imaginați-vă ce calitate a vieții au aceste femei, da? Pe termen lung. Deci lucrurile astea, din fericire, au rezolvare. Da? Au și prevenție, dar au și tratament. Să spunem că ceva s-a întâmplat și totuși a apărut. Da? A apărut această formă de incontinență urinară de efort sau de prolaps, care are și el alte probleme mai mari. Da? Așa încât, deși uneori prolapsul cu incontinența merg mână în mână, ele pot fi întâlnite și separat. Și în funcție de femeie, în funcție de context, practic se stabilește diagnosticul și forma de tratament potrivită. Da? Deci ceea ce vreau eu să rețineți din toată povestea pe care v-am spus-o este așa. Ce ne facem dacă noi cumva în urma nașterii am rămas cu o consecință fizică sau a stării de bine a vieții, da? Adică ne influențează viața de zi cu zi și cum o putem rezolva?
Primul lucru este, în primul rând, să comunicați cu medicul dumneavoastră și să vă duceți la medic să spuneți: doamna doctor, uitați, de la naștere am rămas cu problema asta, mă scap pe mine când strănut, de exemplu, da? Sau când râd, sau când tușesc, da? La orice formă de presiune abdominală, sau când mă încordez, sau când m-am ridicat brusc de pe scaun, da? Deci sunt mai multe feluri și mai multe grade de incontinență urinară de efort. În funcție de situații se stabilește gradul de incontinență și care sunt opțiunile de tratament, da? Asta este o problemă. Problema numărul 2, prolapsul uterin, da? Care ce înseamnă? Înseamnă că nu mai avem structura normală vagin, col, uter. Uterul cu tot cu col cad prin vagin și uneori chiar se exteriorizează. Adică sunt femei care când se așează jos simt colul că iese din vagin efectiv și stau pe col, adică pe un țesut, ca și cum ați avea gingia la exterior. Deci e foarte periculos pentru că se infectează, bineînțeles, face escare și duce, separat de dureri și toate problemele care țin de viața sexuală, există foarte multe riscuri de natură infecțioasă. Da? Și prolapsurile astea au și ele mai multe grade și au mai multe forme de tratament. Despre prolapsuri o să vorbim separat la capitolul de ginecologie din sezonul 2 și o să vă descriu acolo toate gradele și toate variantele de tratament. Ceea ce voiam eu astăzi să vă explic de fapt este ce anume putem face pentru a repara damage-ul, să zic, făcut, mai mult sau mai puțin, după o naștere naturală la nivelul perineului. Și aici sunt foarte multe variante. Deci, în primul rând, un perineu este un mușchi, să nu uităm, care el poate fi retonifiat. Da? Să spunem că a fost cu niște fibre distruse sau a fost cusut sau au apărut diverse probleme la naștere. Întâi dăm timp corpului să-și revină. Nu ne apucăm să facem absolut nimic în cele 40 de zile care urmează după naștere. Bineînțeles, nu ne apucăm să facem absolut nimic. Da? Deci ne luăm timp pentru recuperare. Dacă au fost rupturi, trebuie să se vindece cusăturile, plăgile de acolo. Dacă a fost făcută epiziotomie, să se vindece plaga de epiziografie. Da? Lohile să se termine, mămica să fie capabilă să doarmă cât de cât, să-și îngrijească copilașul, să poată să aibă și timp pentru ea. Și după ce au trecut acele 40 de zile, în funcție de context, în funcție de diagnosticul și gravitatea situației, trebuie să încerce diverse variante. Care sunt opțiunile? Opțiunea numărul 1 ar fi exercițiile Kegel, care sunt la îndemâna oricui, sunt free, da? Sunt gratis, da? Și sunt mai multe forme de exerciții Kegel pe care femeia le poate efectua chiar la ea acasă. Îi trebuie doar timp, răbdare și focus pe problema asta și încet exercițiile Kegel într-un timp foarte lung. Nu vă imaginați că ați făcut 2 ședințe și gata. Deci necesită 2-3 luni de zile până începe să se vadă ceva, să zic, da? Și cumva este o variantă mai bună decât varianta veche și anume oprirea jetului urinar din când în când. Deci chestiunea asta cu oprirea jetului urinar din când în când are posibilitatea de a duce la infecție urinară. Faptul că urina vine turbulent, da, și curge într-un jet continuu, spală vezica și uretra și este un factor de prevenție a infecției urinare. Dar dacă femeia face pipi în jet întrerupt, da? Asta poate duce la diverse infecții urinare mai departe, iar în combinație cu incontinența urinară nu e o variantă bună deloc. Da? Deci ceea ce vă recomand eu este să nu faceți variantele băbești de întreruperea jetului urinar. Asta este o chestiune depășită. În ziua de astăzi sunt metode mult mai moderne. Da? Varianta cu exerciții Kegel ar fi una din cele mai la îndemână, cele mai ușoare și gratuite pe care le puteți face. În altă ordine de idei, ce mai puteți face este să vă înscrieți la diverse cursuri de reeducare perineală, care conțin și o parte de noțiuni teoretice și o parte de masaj perineal, da, care ori vă învață cineva cum să vă faceți, ori vă face terapeutul respectiv, și parte de învățare corectă a tehnicilor de contracții perineale care să vă ajute să vă refaceți. Și asta este o variantă foarte bună. Tot aici am putea include yoga postnatală, care, practicată cu regularitate, are foarte multe beneficii, printre care și această reeducare a mușchilor perineali. Da? Mai există kinetoterapie specială postpartum, da? Ca un fel de, tot așa, tehnici kineto de întărire a musculaturii perineale. Mai există terapii alternative de tip practica cu oul de jad sau practica cu oul de cuarț roz, care sunt, bine, ăsta este un subiect separat care ține de practici de feminitate. Femeile care sunt deja familiarizate cu metoda, că nu o să intrăm acum în detalii, și aveți acasă ou de jad, trebuie început cu ou cât mai mari de jad, da? Deci mărimea mare, că sunt trei mărimi. Începeți cu mărimea mare și începeți prin a dormi, de exemplu, întâi cu ou de jad sau de cuarț. Întâi dormiți cu el, da? Pentru că mușchiul vaginal se mulează pe ou și cumva creează o contracție involuntară pe parcursul nopții. Asta e varianta light, să dormiți cu oul la început. După care puteți face exerciții, da? Prin a ridica, prin musculatura vaginală antrenată continuu, ridicați și coborâți oul, astfel încât să puteți cumva să
Deci cum e la musculatura la șarpe, da? Deci cumva vaginul se contractă, ridică oul și îl coboară înapoi și tot așa, da? Deci asta e o formă foarte bună de întărire a musculaturii vaginale, dar asta necesită niște practici mai avansate și puțin exercițiu, da? Asta se începe, bineînțeles, cu ouă mai mari, după aia se continuă cu ouă medii, iar varianta avansată este cu ouă foarte mici, da? Da, lucrurile astea sunt ok. Mai sunt bile Kegel care se atârnă de ou și care cumva au tendința de a trage ou și dumneavoastră prin forța vaginală să-l țineți mai sus, da? Asta este o altă variantă. Nu toată lumea este deschisă către astfel de practici, sunt niște noțiuni mai de nișă și să spunem că o să vorbim separat despre ele într-un viitor sezon, care o să fie dedicat strict partea de ioni, da? Și feminitate. Bun, deci acum, separat de partea de lucru cu musculatura vaginală, mai există niște metode alternative și anume, de exemplu, există stimulare electrică. Există niște dispozitive intravaginale care transmit cumva impulsuri electrice și folosesc tehnica ca la electrostimularea de musculatură pentru tonifiere, numai că pentru mușchiul vaginal. Da? Mai există niște tehnici din astea care presupun presiune cu manometru, da? Deci o tehnică care se numește NoEpi și cumva se pune un dispozitiv intravaginal ca un balonaș în formă de 8, așa, da? Se umflă balonașul ăla, poate fi cumva umflat până la o anumită presiune și cumva înregistrează prin acel manometru și câtă forță are mușchiul vaginal să se contracte pe acel balonaș. Asta presupune niște investiții și niște timp, bineînțeles, ca să acordați la tehnicile astea și foarte mult contează și igiena, bineînțeles. Dacă folosiți tot felul de dispozitive din astea, trebuie să practicați o igienă foarte bună, da? Per total, dar mai ales acum. Mai există un dispozitiv mai puțin cunoscut care se numește MSELA și care este ca un fel de scăunel special, care folosește impulsuri electromagnetice de intensitate mare, care au rolul de a stimula puternic mușchiul perineal, da? Cumva din afară. Cum anume funcționează? Deci, de exemplu, dacă o femeie face exerciții Kegel, da? Asta este nivelul de contracție pe care le poate obține, dar cu acest dispozitiv obținem contracții mult mai mari, de mare intensitate și care tonifică mușchiul mult mai rapid. Mai mult, acest dispozitiv se folosește predominant pentru partea de incontinență urinară. Aici ajută cel mai mult, da? Nu neapărat ne interesează pe partea de disfuncții sexuale sau alte probleme, dar partea de incontinență urinară este foarte des rezolvată, chiar uneori după o simplă ședință. Ședința durează 30 de minute, da? Și se obțin rezultate uneori chiar pe loc. Ideal ar fi să faceți 6 ședințe, câte 30 de minute, da? Și în felul acesta cumva se tonifică foarte mult și foarte repede, într-un interval foarte scurt, partea de mușchi perineale alterați sau atrofiați. Da? Deci cumva soluții există. Bineînțeles că o altă variantă și foarte eficientă și bună pentru toată lumea este partea de reîncepere a vieții sexuale postnatale, care este iarăși un subiect foarte delicat. Unele mame vin la controlul de 40 de zile și când le întreb despre ce contracepție vor să folosească sau ce direcție au pe partea de viață sexuală reluată, majoritatea îmi spun, nu mai întrebe doamna doctor, până la următorul copil nu vreau să aud de soțul meu. Cam așa ceva. Cam la asta se reduce marea majoritate, da? A părerilor. Deci nu cred că e cea mai bună soluție asta. Ca orice mușchi nefolosit, el se va atrofia, da? Face bine pentru amândoi să vă reluați viața sexuală încet, nu pot să zic cu prea mari fonfeuri, dar treptat, cu artificii dacă e nevoie, cu lubrifiant, cu tot ce este nevoie, cu răbdare, da? Ajută foarte mult pentru mușchiul vaginal să-și facă funcția, să fie folosit, bineînțeles, da? Dacă există și viață sexuală de calitate bună, cu orgasme, cu tot ce trebuie, atunci musculatura contractată iarăși va crește tonusul foarte bine și cumva, ca să spunem adevărul, de fapt, cel mai bun și cel mai bun tratament, asta ar fi reluarea cu succes a vieții sexuale, ponderat, nu, nici excesul de zel nu este foarte bun, dar ponderat, cu măsură, cu măsurile de rigoare dacă este nevoie, da? Treptat, o reluare a vieții sexuale și calitate a vieții sexuale este unul din cele mai bune tratamente pentru toate problemele care țin de perineu. Ca să ajungă perineu cum a fost la început, necesită timp lung și foarte multă investiție de răbdare, uneori și financiară, ca să ajungă cum a fost. Realitatea face că așa cum a fost la început, nu știu dacă o să mai fie vreodată, dar se poate apropia. Consider că dacă faceți un proiect din treaba asta și vă doriți neapărat ca să vă recuperați partea de musculatură și tonus a musculaturii vaginale și perineale, eu cred că încet veți obține progrese foarte mari. Da? Deci, pe termen lung, se va observa o diferență mare față de cum a fost după naștere și cum este, de exemplu, la 1 an sau la 2 ani. Da? Bineînțeles că numărul de naștere este proporțional cu numărul de dificultăți pe care îl pune, da, repararea acestor structuri. Dar asta nu
înseamnă că nu există soluții. Deci, dacă femeia își dorește și investește timp, răbdare și focus pe problema asta, eu cred că se pot găsi nenumărate variante pentru ca ea să relucreze, retonifice partea de mușchi care au fost puțin afectați postnatal. Hidratarea, alimentația și masajul cumva sunt oricum parte din orice formă de terapie a unei refaceri musculare, să nu uităm, da? Bineînțeles că cel mai bun masaj este efectiv cel care ține de viața sexuală, dar sunt și tehnici de masaj fizic, da? Pe partea de perineu afectat sau partea de unde a fost cusută zona, da? Care cumva prin hidratare și prin stimulare mecanică, da? Cumva are posibilitatea să se refacă și colagenul și partea de structură acolo de la mușchiul care a fost lezat și încet, încet lucrurile vor merge într-o direcție bună și o să vedeți că odată cu refacerea tonusului muscular se repară și incontinența și prolapsul. Poate nu de tot, dar se ameliorează. Da? Deci e o chestiune care necesită și ne angajăm să o facem pe termen mai lung. Nu ne putem aștepta ca după o naștere, da? Să ne revenim în 2-3 săptămâni. Deci este imposibil. Trebuie să avem așteptări realiste și în tot cazul, până la urmă, da? Este parte din natură. Deci nașterea este o chestiune naturală. Este cumva și atipic să avem așteptări suprarealiste despre cum arată un vagin sau un perineu după naștere naturală. Nu avem cum să ne așteptăm vreodată ca o femeie care a născut 2-3 copii natural să aibă un perineu cum a avut ea înainte de primul copil. Asta este nerealist și cumva nu face decât să ne agraveze o oarecare depresie sau un status de low self-esteem. Așteptările realiste sunt cel mai bun tratament. Deci cel mai mult contează să fim realiste, să ne dăm timp, să ne recuperăm, da? Să oferim corpului nostru ceea ce simțim noi că are nevoie, da? Dar cel mai important este timpul. Deci dacă timpul împreună cu exerciții, cu alimentație corectă, cu hidratare corectă, cu reluarea vieții sexuale, cu terapii din astea care sunt foarte multe și la îndemână și măcar exerciții Kegel dacă facem, să zicem că nu vrem să investim bani, da? Ceva dacă facem pe termen lung o să obținem o îmbunătățire, bineînțeles, da? Și atunci așa trebuie să privim lucrurile. Hai să vedem ce problemă este ca să vedem cum o putem rezolva, să ne dăm timp necesar și focus pe problema aia ca să o și rezolvăm și atunci finalitatea nu are decât să fie decât foarte bună. Aș vrea să fac din timp un anunț legat de un eveniment pe care vreau să-l fac împreună cu dumneavoastră, o comunitate atât de mare care s-a creat într-un timp atât de scurt și anume suntem 10.000 de oameni aproape, da? Care urmărim acest canal și ne interesează să vedem efectiv săptămânal ce episoade noi mai sunt. Suplimentar față de aceste 10.000 de persoane, mai sunt peste 100.000 care se uită doar la anumite episoade fără să fie abonați. Așa încât, fiind o comunitate atât de mare, m-am gândit să vă surprind și să facem împreună un live pe YouTube spre finalul lunii ianuarie, când ne vom aduna să facem un fel de sesiune de Q&A, întrebări și răspunsuri, la teme poate nediscutate până acum sau pe care nu le-am abordat deloc, fiind patologii mai rare sau chestiuni mai puțin cunoscute în populația generală. Și atunci vă aștept cu mare drag, o să stabilesc exact ziua și ora când va fi și voi face o postare despre asta. Vă invit să mă urmăriți și pe YouTube, și pe Instagram, și pe Facebook, astfel încât să vadă toată lumea când anume va fi evenimentul. Vă aștept în număr cât mai mare. Începeți să vă pregătiți, dacă vreți, de pe acum o serie de întrebări, da? Cele care aveți nelămuriri sau chestiuni care vreți să le discutăm suplimentar. Și cred că va fi un fel foarte frumos de a sărbători și faptul că se va termina primul sezon, și anume partea de obstetrică, da? Tot ce ține de sarcină, preconcepție, concepție, sarcină, naștere, lehuzie, alăptare și tot ce înseamnă recuperare după. Este un mare, mare subiect pe care îl vom termina luna asta, da? Urmând ca din luna februarie să începem sezonul 2, și anume partea de ginecologie, tot ce ține de femeie fără sarcină, da? Fibroame, chisturi, probleme cu colul uterin, cancere, probleme de infertilitate, endometrioză, ovar polichistic și toate problemele care se confruntă atâtea femei pe lumea asta, da? O să le luăm pe rând ca și aici și o să le discutăm separat, cu răbdare, pe înțelesul tuturor, astfel încât la sfârșitul celor 2 sezoane, să spunem, vom avea în mare parte majoritatea noțiunilor de obstetrică ginecologie pe înțelesul dumneavoastră. Cam atât pentru astăzi. Vă aștept cu nerăbdare data viitoare. O să vorbim despre prima menstruație după naștere și cum anume ar trebui să gestionăm partea de reluare a vieții sexuale postnatal.